În ultimii ani, agricultorii din raionul Cimișlia au beneficiat de zeci de proiecte pe diferite dimensiuni. Potrivit șefului Direcției Agricultură Cimișlia, Vladimir Zamfirov, doar în anul 2017 din raion au fost depuse 176 de dosare la Agenția pentru Intervenții și Plăți în Agricultură, AIPA, pentru subvenționarea agriculturii în sumă totală de peste 22 milioane de lei. La moment, agricultorii au primit subvenții în mărime de peste 19 milioane de lei. Urmează că celelalte 3 milioane să fie mai departe, să le primească după evaluarea dosarelor. În ultimii 6-7 ani, potrivit lui Vladimir Zamfirov, parcul de mașini și tractoare din raion a fost renovat peste 50% datorită subvenționărilor și proiectelor din agricultură. În majoritatea cazurilor mulți s-au folosit de programul 2KR. Acum mulți merg prin programa de subvenționare în agricultură. Da, într-adevăr, am beneficiat de subvenții la procurarea tehnicii agricole, adică mai multe feluri de tehnică agricolă. Am cumpărat un tractor și am beneficiat de subvenții, pe urmă am cumpărat un scarificator, iar am beneficiat de subvenții, am cumpărat o semănătoare, am beneficiat de subvenții. Am beneficiat de proiectul Pare un sună din valoare 200.000, la care am adăugat și eu 200.000 și mi-am procurat combină. În structura culturilor agricole din raionul Cimișlia prevalează culturile de câmp. Astăzi în raion sunt puțin peste 4.000 de hectare de viță de vie, 2.000 de hectare de livezi și doar 150 de hectare de leguminoase. Lipsa apei pentru irigare, a brațelor de muncă, a pieței de desfacere a producției recoltate și infrastructurii post-recoltare și procesare sunt doar unii din factorii care frenează dezvoltarea horticulturii în raion. Totuși, datorită subvenționărilor și proiectelor susținute de stat și Uniunea Europeană, raionul Cimișlia poate păstra peste 4.000 tone de struguri și fructe în frigidere noi construite. În programele de finanțare, în ultimii ani, au fost construite depozite frigorifice în satul Valea Pierjă de societate cu răspundere limitată Valea Viilor, în satul lui Mihalovca și inclusiv în Cimișlia, Basan Agro tot a construit frigideri de păstrare a fructelor, legumelor, strugurilor. Amintim agricultorilor că la moment ei se pot folosi de mai multe programe de finanțare. Printre ele menționăm programul MAG-PI, Competitivitate în agricultură, finanțat de Banca Mondială, programul Rural IFAD 6 pentru procurarea tehnicii agricole cu 50% cost, programul pentru restructurarea sectorului vitivinicol până în anul 2020, sprijinit de Banca Europeană de Investiții și diferite domenii agricole subvenționate de stat și Uniunea Europeană. Important este că oportunități pentru agricultori sunt. Rămâne să le valorificăm.